și avem probele vestibulare. Romberg, da? Romberg, proba indicație. Exact, Babinski, da, Merson-Stein. Dar cel mai important avem nistagmusul. Ne punem în fața pacientului. Am nevoie de nistagmus. Și cam la 30 de centimetri ne punem de el. Rugăm să nu stea sprijinit. Deci nu stai sprijinit în general, da? Nimai spre mine. Și o să te rog, deci la 30 de centimetri punem degetul și rugăm pacientul să urmărească degetul numai cu ochii. Deci fără să dea din cap, bine? Și mișcăm ușor în dreapta, dar până la 45 de grade, nu mai mult, că după aia apare nistagmusul fiziologic. Fiziologic, care în mod normal apare. Devierea globului după 45 de grade apare. Deci până în 45 de grade, bine? Dreapta, stânga, dreapta jos, dreapta sus, stânga jos, stânga sus. Bine? Dacă vedem că până în 45 de grade apare o deviere, aia e secusa rapidă. Că nistagmusul are două faze. Secusa lentă și secusa rapidă. Secusa rapidă este cea care dă numele, de fapt, nistagmusului. Da? Și aia e devierea globilor oculari. Și o să vedeți că face așa ochiul, o mișcare de... Ia să încercăm la 45 de grade. Vedeți cum face? Mișcă un pic așa, dă din pupilă. Cum se numește nistagmus rotator? Descripție. Da, deci în sindromele periferice avem două tipuri de sindrome vestibulare, centrale și periferice. Cele centrale sunt alea care țin de neuro, iar cele centrale sunt ale noastre, perifericele sunt ale noastre. Pentru că e o afecțiune periferică, deci de ureche, de nerv, de... Ce înseamnă? Deci nu e afecțiune de trunchi cerebral sau de nervi cranieni. Da. Și atunci, asta înseamnă că avem nistagmus orizontal, rotator. Da? Și în funcție de în ce direcție bate ochiul, știm care este direcția în care dă numele nistagmusului. Așa. Și atunci, nistagmusul tot timpul bate spre partea hipervalentă. Da. Și brațele, segmentele, deviază spre partea hipovalentă. Și atunci noi trebuie să știm dacă avem un sindrom iritativ sau distructiv. Iritativ avem în orice iritație a urechii, otite, traumatisme, deci orice afecțiune a urechii care nu merge pe nerv. Că dacă e pe nerv, atunci deja e destructiv. Da? Deci orice iritație face ca să se transmită mai multe impulsuri nervoase. Și atunci zicem că urechea este hipovalentă. În sindromul iritativ. Și atunci, dacă să zicem urechea dreaptă este iritată, da? Avem sindrom iritativ, avem o hipoacuzie de transmisie, de exemplu, atunci înseamnă că nistagmusul va bate spre partea hipervalentă, adică spre urechea bolnavă, iar brațele vor devia de partea opusă. Da? Da. Iritativă. Când facem probele, proba brațelor întinse. Proba indicației. Nistagmus hypervalent ou la déviation axiale نتاع الماء في hypovalent تمشي في العكس. Hypervalent. Pathologie. Deci în sindromul iritativ, în sindromul iritativ avem hipervalență și atunci avem nistagmusul de partea bolnavă, deci de partea iritată, iar brațele deviază de partea opusă. Și atunci nistagmusul e orizontal, rotator și bate spre direcția, spre dreapta sau spre stânga, unde e iritația. Da? În sindromul distructiv, practic nervul și cohlea, unde sunt receptorii, nu mai percep impulsurile. Și asta în ce cazul? La fractura de... Deci orice afectează nervul. Fractura la... Fracturi, tot felul de substanțe ototoxice care... Nu e perforația la asta e iritativ. Perforația, e iritație. Da. Deci distrugere, te gândești la nerv. Iritație înseamnă o otită, perforație o perforație de membrană timpanică. Fractură du rocher, c'est ça? Nu, aia poate să meargă mai mult spre distructiv. Destructiv asta, da. Deci iritațiile v-am zis care da, și sindromul distructiv merge cu afectarea nervului. Și atunci dacă nervul este afectat, clar nu transmite impulsuri, deci e hipovalent. Hipovalentă urechea. Dacă urechea e hipovalentă, înseamnă că urechea nistagmus contralateral
Da, va da în momentul în care facem probele vestibulare, o să avem nistagmusul, care întotdeauna am zis că bate spre hipervalent. Deci dacă, să zicem, urechea stângă are sindrom destructiv, e hipovalent, atunci spre dreapta bate nistagmusul, iar deviația segmentară va fi pe partea destructivă. Bine. Ați înțeles asta? Nu. Hipervalent înseamnă urechea patologică. Irritativ. Zouz de pathologie, comme deux pathologies. Soit irritatif, soit destructif. Irritativ, timshi dima hipervalent. صحيح. Nistagmus. Asta încerc să vă zic. Deci, aveți așa, dăm să scriu undeva.